Dracona ăsta nici nu se teme de mine. Peverița mănâncă. Rustă. În parc, iată, sunt aproape de mine amândoi. Sper că mănâncă din... Rustă lanul de... Unde e veverița? Mănâncă dintr-un beron, s-a băgat într-un beron și mănâncă, ia că a ieșit. Și veverița tot nu se teme de mine. Ulanul de mănânc, crâmpățește, dar și crâmpățește nici nu știu. Îi dau pe aici, credem, și pelicanul și cu veverița.